Atenție! Analizele și tranzacțiile prezentate în acest podcast nu reprezintă sub nicio formă sfat de tranzacționare, reprezintă doar opinia mea și eventualele pierderi generate de acest material sunt strict responsabilitatea dumneavoastră. Acțiunea ExxonMobil. Cum Exxon a înșelat lumea. Analiză tehnică XOM. Bună ziua! În acest video voi analiza acțiunea ExxonMobil prin prisma teoriei rafinate a valorilor lui Elliott în prima parte și voi face o predicție a acțiunii ExxonMobil în cadrul secțiunii Strategia de tranzacționare în cea de-a doua parte. Voi prezenta dacă XOM este hold, buy sau sell după caz, așa că urmăriți până la capăt această analiză. Acest tip de analize grafice video nu se adresează neapărat traderilor începători. Investițiile pentru începători pot fi înșelătoare, cel puțin în primii ani, și de aceea este important ca la început să nu faceți aceleași greșeli pe care le-am făcut eu. Link în dreapta sus dacă vreți să vedeți cum să investiți atât în marjă cât și la deținere 1 la 1. Să nu faceți aceleași greșeli pe care le-am făcut eu în primii 12 ani de tranzacționare. Dacă nu înțelegeți noțiuni simple ca acelea că piața de acțiuni alături de alte piețe forex, mărfuri, criptomonede și altele se deplasează în cicluri sau valuri, atunci aveți o mare problemă. Dar nu luați de bune ideile mele de investiții prezentate aici pe canal, verificați ce analize au funcționat și ce analize nu au funcționat, mai ales înainte de a face o investiție importantă. De foarte multe ori analiza fundamentală vă poate spune un lucru, iar analiza tehnică vă poate spune un lucru contrar. Aici pe canal nu veți învăța neapărat cum să investiți, eu vă ofer mai mult o perspectivă asupra diverselor instrumente financiare. Analiza grafică și recunoașterea pattern-urilor. Am mai realizat o analiză a ExxonMobil înainte de marea cădere. Predicția de preț a adeverit, însă am observat că după ce prețul și-a reluat urcarea, analiza tehnică a trebuit să fie ajustată. De aceea e important să aveți acea deschidere a minții că uneori piața nu face ceea ce vreți dumneavoastră și să fiți adaptabili la nevoie, cum este și în acest caz. Mai intervine și faptul că analizele trebuie actualizate periodic, uneori psihologia investitorilor se schimbă din mers și trebuie să ne mulăm după ei, valurile reflectând planul investitorilor, dacă vreți. Deci avem un zigzag ABC cu albastru al valului A cu portocaliu, de la valoarea de 104,45 la valoarea de 66,55, timp de 13 luni de căderi. Pe urmă, prețul acțiunii ExxonMobil a construit de la valoarea de 66,55 la nivelul de 95,55, valul A cu roșu coral, un flat subdivizat în ABC cu ocru. Din data de 18 iulie 2016, prețul a construit valul B cu roșu coral până în 23 mai 2020 la nivelul de 30,11. Iar acum suntem la sfârșitul corecției ABC cu violet, acest flat al valului C cu coral, prețul curent fiind la nivelul de 60,44 în predeschiderea pieții. Valul ABC cu coral este subdiviziunea valului de grad superior ce îl conține, valul B colorat în portocaliu. Strategia de tranzacționare. Tranzacția agresivă. Aș plasa un ordin de tip sell market având stop loss la nivelul de 66,55, take profit la nivelul de 30,11, având un risk to reward de 4,92. Pentru situația când prețul se hotărăște să construiască un running flat în loc de extended running flat. Tranzacția conservatoare. În cazul acestei tranzacții, pentru mai multă siguranță, aș aștepta cu un sell stop spargerea lui 55,36 având stop loss la nivelul de 62,55, maximul valului B cu roșu coral și take profit la minimul de la 30,11. Mulțumesc pentru vizionare și vă mai aștept la un nou clip mâine. Puteți participa la un sondaj și puteți alege ce acțiuni și alte asset-uri să fie analizate în aceste videoclipuri. Dacă vă înscrieți pe grupul Moraevo pe Facebook, nu uitați, dați un like dacă v-a plăcut această analiză, un share să vadă și alte persoane interesate de tranzacționare și investiții. Nu uitați că aproximativ 89% din trader pierd bani, deci puteți ajuta enorm și subscribe să fiți la curent cu alte investiții și oportunități de tranzacționare și să aveți cu adevărat un avantaj în piață. La revedere!